Sunt Catrinel, am 25 de ani, locuiesc în București, îmi plac animalele și îmi place foarte mult să călătoresc. Vacanța perfectă cu siguranță ar fi la mare, alături de prietenii mei eventual și prietenul meu, nu știu, undeva la 2 săptămâni, cât să am timp suficient pentru distracție, relaxare, oricum la mare. Cu siguranță aș lua un ulei de păr, crema de protecție solară și un ruj. Catrinel îmi pare o fire foarte sensibilă și foarte feminină, așa că voi opta pentru un machiaj soft glam. Pe mine mă inspiră să-i fac un coc lejer. Da, chiar mi se potrivește, mă reprezintă. Mă simt foarte bine și aș alege să port asta zilnic dacă mi-ar ieși la fel de bine. Frumusețe, schimbare și emoție.